Invitații orei sunt Cătălin Beciu, președinte Asociația Patronală Libera Inițiativă, Ana Bulai, sociolog, și consultantul management Valentin Ionescu. Bine ați venit, vă mulțumesc pentru prezență. Ana Bulai, e un fenomen social, ceea ce vedem în această îmbulzeală la magazine. Cel puțin e o imagine pe care o regăsim în multe state, în multe țări din lume. Nu se întâmplă doar în România. În marile orașe, pentru că astea sunt manifestări din marile orașe, centrele sunt foarte puține și nu acoperă, nici nu a fost foarte cald ca oamenii să meargă în parc sau să se recreeze în alt fel. Mall-urile și aceste supermarketuri devenind un spațiu de recreere. Pentru pensionari este un spațiu favorit. Fiecare dintre noi a văzut pensionari care cumpără doar din plăcerea de a-și umple cărucioarele, merg ore în șir pentru a compara prețurile. Cătălin Beciu, e o formă de socializare și aceasta pe care o întâlnim? Da, spre deosebire de alte emisiuni, aici reușesc să nu fiu de acord cu interlocutorii încă din prima parte. De ce? Pensionarii în România sunt foarte implicați social, spre deosebire de Germania, unde ei nu au foarte mare legătură cu nepoții, cu copiii și așa mai departe și își petrec solitar bătrânețea. În România pensionarii sau vacanța, în România pensionarii sunt puternic implicați în viața familiei. Cresc nepoți, păstrează legăturile strânse cu copiii. Viața de familie aici este mult mai strânsă. Se bucură însă atunci când trec prin tipul ăsta de întreprinderi. V-am mai povestit odată și iarăși am supărat multă lume. Am spus că românii nu sunt așa pentru că sunt săraci. Ei sunt săraci pentru că sunt așa. Lucrurile pleacă de undeva din străfundul poporului ăstuia. Spuneați că nu au ce să facă cu cele 25 de kilograme de zahăr. Nu e adevărat. Fac cancer cu acele 25 de kilograme de zahăr, pentru că știm că zahărul consumat în exces poate produce și tipul ăsta de afecțiuni. Diabet și așa. Deci o mulțime de sau nu, asta fac. Pur și simplu se laudă cu această victorie, pentru că nu au avut altele. Bun, dar nu ne gândim și la varianta în care oamenii sunt foarte săraci și orice lucru pe care îl primesc în plus, care vine sub formă de gratuitate, o să vă dau din nou exemplul Japoniei, unde sunt oameni în zonele de coastă care au rămas foarte săraci. Și nu o să-i vedeți îmbulzindu-se pentru 2 kg de zahăr. Păi, acum e ce? De ce nu? Să facem o comparație cu poporul japonez, e puțin exagerată. De ce? Oamenii am văzut stând aliniați frumos la coadă pentru că orice ați face în viață, dacă faceți atletism, pian sau orice altceva, vă veți compara cu cei buni. Și aia este zona către care trebuie să tindeți. Dacă vreți tot timpul să ne comparăm cu bulgarii, vom rămâne tot timpul la fel ca bulgarii. Partea de solidaritate nu mai văd aici. Văd doar partea aceasta diferit la acest eveniment? De răutate, dacă vreți, de lipsă de solidaritate, de lipsă de coeziune. Oameni care sunt în stare să dea cu cotul în gura unei bătrâne ca să ajungă mai în față să-și ia o bluză de 2 lei. Dar pentru apa sfințită, ce explicație acolo vreau să ajungem. Nu, ține tot de educație. În timpul războiului, în Marea Britanie, oamenii stăteau la coadă pentru o portocală. Nu se îmbulzeau, nu se împingeau, nu se călcau în picioare. Asta este diferența între noi și englezi. Și asta în condițiile în care ei erau în război. Și stăteau la coadă de dimineață până seară pentru o portocală. Aceeași imagine am regăsit acum în Japonia, când oamenii au stat aliniați la coadă pentru deci asta explică, reflectă, dacă aici vreți, vedem ce se întâmplă la biserici, când se dă apă sfințită. Exact. Dar să știți că nivelul ăsta de civilizație nu-l vedem numai acolo, dacă tot am mers cu discuția așa de departe. Bun, e o constatare. Ce ar trebui să facem atunci? Și în trafic pentru că aceleași lucruri le vedem de ani și ani de zile în această țară. Cum le îmbunătățim? Sunt instituții care au rol în educație, dar pe care nu și le asumă. De exemplu, Biserica Ortodoxă Română este una din ele. Să știți că vizite la moaște există și, mă rog, Vaticanul are o întreagă instituționalizare a acestor vizite. Și în alte părți există pelerinaje. Ca la noi, în ortodoxie, nu doar la noi, pentru că am văzut și pe la ruși. Tot așa, omoruri din astea. Nu am văzut astfel de comportament nici la noi la catolici n-ați văzut asta. Nici la noi la catolici. Este vorba și de un exemplu pe care biserica îl poate da și de un tip de discurs civilizator pe care biserica îl poate da. Să nu uităm că Marea Britanie are mulți ani înaintea noastră de educație, de agresivitate față de propria populație. Adică
Adică, repet, civilizarea se face la nivel de stat printr-un efort concentrat al mai multor instituții. Dacă școala nu ne învață nimic, dacă la instituțiile statului, în cadrul administrațiilor fiscale, oamenii se îmbulzesc, autoritatea fiscală se poartă cu tine ca și cum ai fi sclav pe plantație și ai venit, îți face favorul de a-ți lua banii pe impozite. Dacă ești participant la o societate ce îți neagă demnitatea de sine, atunci astfel de fenomene nu pot fi decât normale, pentru că ești un individ care se luptă cu semenii lui, cu statul, cu toată lumea. Cătălin Beciu. Da, numai că eu cred că este invers. Deci, cum vă spuneam, părerea mea este că la celula de bază a societății românești e o foarte mare problemă. Cred că autoritatea fiscală se poartă cu tine ca și cum ai fi un negru pe plantație, cum spunea colega noastră de platou, pentru că se poate. Cred că dacă luați aceeași autoritate fiscală și o translatați în Marea Britanie, despre care tot vorbim, cred că în 2 săptămâni nu vor mai face asta. Pentru că acolo, la ghișeu, vine un domn pe fața căruia se vede că nu are chef de glume cu tine, că nu-ți va permite să-l abuzezi în niciun fel, pe când în România domnul de la ghișeu e cu capul plecat, gata să ofere o șpagă în situația în care lucrurile nu merg în direcția potrivită și din acest motiv și statul reacționează în felul ăsta. Eu sunt de acord că trebuie să găsiți metoda prin care să rezolvați această problemă socială. Numai că trebuie să găsiți și grupul de indivizi cărora să aplicați această metodă. Ori aici asta este problema. Nu avem în ansamblu societății românești suficienți oameni dornici să lupte pentru drepturile lor, să nu se lase umiliți. Atunci rămânem în situația în care lucrurile sunt aici, le constatăm și nu putem modifica nimic, adică să treacă mai multe generații. Este o etapă. Trebuie să treacă mai multe generații. Eu am tras concluzia că în ce mă privește, deși nu sunt poate foarte în vârstă, nu cred că voi apuca să văd o societate normală în România, pentru că nu apuc să văd o concentrare mare de români normali undeva în jurul meu, care să ducă, știu eu, către apariția acestei societăți normale. Asta este o țară bolnavă, v-am mai spus-o, cu lanț pe poartă și tot ce avem de făcut este să așteptăm, să luptăm individual, prin exemple personale, pentru că nu avem o categorie de indivizi cărora să le putem aplica această metodă. Nu există șanse în momentul ăsta. Am depinde și ce forță au liderii de opinie. Care în a transmite. Cătălin Beciu, posibilă creștere a salariilor, posibilă reducerea TVA-ului de 5% la alimente, nu s-a decis acest lucru. Știm sigur, în schimb, că prețurile vor crește și la combustibil, și la gaz, și la energie electrică și așa mai departe. Posibilă învierea lui Michael Jackson, posibilă trimiterea unei rachete în cosmos la o bază românească, undeva din București. E bulversant pentru populație ceea ce se întâmplă. Nu cred. Cu toate mesajele populația e la transmise. coadă. Acum nu a avut timp să vadă acest mesaj. Să fac o analiză pe text? Introducerea, sigur, o să revin la Ne-am făcut o simulare pe TV TVA de 5% alimente, acolo lucrurile sunt clare. Și eu îmi iubesc mult țara, chiar dacă sunt proprietar de firmă. O și dovedesc prin faptul că încă mă aflu pe aici și mai mult decât atât, îmi plătesc obsesiv taxele în fiecare lună, fără a avea un motiv pentru asta. Vă mai spuneam că taxele sunt prețul pe care noi îl plătim pentru ca statul să ne pună la dispoziție infrastructură. Eu plătesc prețul, infrastructura nu mi este pusă la dispoziție, dar dacă îmi iubesc țara, nu înseamnă că nu trebuie să-i văd defectele, pentru că identificând cauzele problemelor noastre, putem combate efectele pe care nu le dorim. Una dintre cauze este comportamentul individului, bazei societății românești. Acum, revenind la ceea ce spunea domnul Ialomițeanu, constatam împreună într-una dintre pauze că, nemai fiind vorba de o citire a unui text la prima vedere, s-a descurcat mai bine, ne-a spus două fraze cap-coadă. M-am oprit atunci observația aceasta. Deci nu îmi stârnește nici îngrijorări și nu îmi stârnește nimic ceea ce ne-a spus domnul Ialomițeanu. Pur și simplu nu cred că. Dar că o analiză economică ce ar însemna pentru România totuși o reducere a TVA-ului, o posibilă domnul Ionescu a făcut o analiză extraordinar de bună. Din punct de vedere al proprietarilor de firme, într-adevăr ar însemna o marjă de profit ceva mai mare, ceea ce nu e rău. Deci banii aia plecați către dezvoltarea firmelor ar fi un lucru în regulă. Însă nici eu nu cred că toți producătorii vor scădea prețurile numai din pricina acestei reduceri a TVA-ului. Cătălin Beciu, specialiștii spun că o întărire a leului ar stârni interesul investitorilor în România. Da, numai că elementul dinamic în ce înseamnă politica economică a României în momentul ăsta sunt exportatorii. De acolo ne vine speranța. Nu sunt guvernatorul Băncii Naționale, însă dacă aș fi nevoit să aleg, aș alege o politică ce ar putea favoriza pe aceștia.
Mulțumesc pentru prezența în studio, Cătălin Beciu, Ana Bulai, Valentin Ionescu. Noi continuăm știrile.